Acum se scoate, cum se numește asta? Nu știu oare cum se numește. Asta te știu cum se numește. Se scoate. Bara asta. Bara asta. Acea bară. Trebuie șurub și mai mare. S-a folosit cheia de 13. S-a folosit cheia de 13. Mamă, se vede că nu a fost scoasă niciodată. Uite frumos. Vrei mănuși? Da. Astea două le-am scos mari din aripă. Ok. Asta cu șurub de 13, dar mai mic, din bară. Ok. Apoi continuăm cu astea mici. Cu astea de 8. Ok. Înapoi. Pune pauză. Asta mic de 8, care e lung, sub far. Deconectăm șuruburi din bară negre de ca să scoatem asta de sus. Ce faci acum? Încerc să fac. La tine ai loc, mă? Este. Ce se face aici? Scoatem în bară, încerc să scoatem asta de la bară. Acum scoți carenajul. Deci, să mai ține de ea? Mai erau două mai în spate acolo. Nu știu dacă e la ăla. Nu, nu mai. Ah, nu mai. Cum te ține astea aici? Vezi aici? Una în alta. Sunt șuruburi, cred că. Trebuie scoase tot. A scos carenajul. Așa. Apoi. Mai bine le dăiem pe să las. Am uitat carenajul. Acum scoți baranul în continuare. 10. Marius, cum te simți? Bine. Ești fericit? Mă bucur. Mă gândeam că pare că dau greu. S-a scos Că dacă avem electrici, bara. dura... Uite, astea de 10 de la aripă, scurte. 10 de la ripă scurtă. Ce? Unde e fost? E ruptă? Ah, nici nu mai trebuie dat jos. Nu ține niciunul. Nici mai țin. Poți scoți claxonul. Nu știu de unde. Scoate claxonul. Ăsta e radiator. Ia Asta? Trigger. Să nu știu asta. Nu ține aici.
Ce vrei să dai? Ce-ați mai scos? Deci, ce ai mai găsit? Un biche. Aici. Și 10 aici. Mare, 13. Lasă că scot cu asta. Bine. Trebuie să scoatem ăsta de clapete de la capot. Am desfăcut ăsta de la radiator, autul ăsta de jos, și am agățat puțin garnitura. Posibil să, dacă e să curgă, să știi de ce. Să știi. Da. Și nu avem patent. Sau ok. Am scos conductele de la radiatorul din față. Ca să le scot nu trebuie să învârt nimic și trebuie să scot siguranța asta care nu știu cum am scos. Nu trebuie pus la loc. Ui cumva, dar am descoperit cum trebuie pus la loc. Nu știu cum am scos în schimb. Neața, astăzi am ajuns în Anglia, mă rog, aseară. Ne-am apucat direct de mașină, am primit piesele cu 2 nopți înainte. Din fericire n-am avut probleme, în afara faptului că ne-au cerut bani mai mulți. Ăsta cu transporturile au spus dacă a fost greu, că o trebuie să doarmă aici în spatele casei. Mimele de el au muncit, într-adevăr, dar te înțelegi cu un preț cer mai mult. Ne-am înțeles cu el cu 300 de lire și așa foarte mult. Și au cerut 350, că dacă vreau, că dacă nu mă înțelege, că, mă rog, mi s-a părut ciudat. Am ajuns la mașină. Aseară am început să o demontăm, însă era târziu, n-am apucat să mai filmăm nimic. Am probat deja bara. Ăsta e bordul, ăla spart, cu airbag-ul declanșat. Asta. Noi deja ne-am apucat, am schimbat bordul, am prins câteva șuruburi. Asta e bara nouă. Pe care am pus-o de formă, să nu fure. Avem aici un V8 Hemi 5.7, doar ce am montat cureaua de accesorii. Noi am scos-o și am pus alta. Uite, deja s-a făcut punță de pe aia când am plecat în Polonia. Trebuie să prindem ca lumea radiatoarele, dar asta numai după ce îndreptăm longeroanele. Mi-au venit chiar astăzi niște piese de pe AliExpress. Bine, accesorii, nu piese. Piesele le-am luat de obicei pe toate din Polonia. Am cumpărat becuri pentru marșalier. Cam așa arată. Becuri LED pentru marșalier, o să le schimbăm împreună. Aici avem tableta pe care o avem deja tester de la Topdon, însă nu avem cablu special pentru Chrysler. Ca să lucrezi la Chrysler îți trebuie un adaptor pe care l-am luat de pe AliExpress. 12/8. Am luat ăstea de la de pus pe deasupra, că unele sunt exfoliate și ori trebuie să le reînfoliem, ori nu știu încă, trebuie să mă decid, ori le pun pe astea. Astea sunt paduri pentru ridicat mașina. Mai am una. Asta, magnetic, o pui sub mașină și sub o ridici, că nu e ca la orice altă mașină. Practic ea se ridică de
șasiul mașinii care e așa și dacă bagi pe el un cric clasic, poți să rupi. Am luat un patent, niște adaptoare pentru jack standard, pentru alea de susțin mașina, vă arăt imediat cum se montează. Am luat un de ăsta pentru scos coliere. Am luat un de ăsta becuri interior, sperăm să nu avem probleme cu ele. Avem becurile din interior care sunt galbene și trebuie să le înlocuim cu LED. Aici e un dezastru deja. Și cam atât. În rest trebuie să mai vină un colet cu faruri. Scaunul deja l-am dezmembrat, l-am scos, l-am demontat ca să înlocuim centurile, airbag-ul. Și aici, noi cred că l-am pus corect înapoi. O să trebuiască schimbat și parbrizul, că aici a fost airbag-ul declanșat. Acum nu mai este. Sunt curios dacă merge asta pusă, adaptorul. Aici trebuie să punem schimbătorul. Am cumpărat ceasuri noi. O secundă să facem un POV de la volan. Mă rog, volanul, imaginați-vă că îl ține de aici. Așa. Wow. N-am pus bine asta aici, uite, acum îmi dau seama. Trebuia scoasă mufa asta pe sus. Trebuie să scot astea șuruburile. Nu e nicio problemă. O să mă apuc imediat să le scot. Astea sunt mufile de la airbag-ul de la genunchi pasager, de la volan. Asta, sincer, nu știu pe unde, dar trebuie să găsesc locul când o să pun lucrurile la loc. Trebuie să codăm sau să resetăm sistemul de SRS, de airbag-uri, că odată stocat cu accident, posibil să arate eroare și nu merge resetat doar din interiorul modulului. Aici ar trebui să avem mufile pentru, da, uite aici, pentru tester. Ia să încerc să le pun și să revin. Am reușit să trag pe aici, pe spate, cablu. Am scos în sfârșit. Asta e de la ceasuri pe care o să le schimb, sper că nu trebuie scodate, pentru că era puțin crăpat. Am pus, cred că totul la loc. Asta l-am lăsat deschis ca să fiu sigur că nu lipsește nicio mufă. Și sper să nu le ciupesc când îl bag înapoi. În rest, cred că am pus, să zicem, tot. Se aliniază. E un mic dezastru aici. Dar încercăm să o scoatem la liman, cum s-ar spune. Ce-mi lipsește, sau ce prostie cred că am făcut. Ce prostie cred că am făcut, unde sunt piesele. Cred că sunt portbagaj. La ceasurile noi, uite la ăsta, abia acum am aflat faptul că nu trebuie învârtit ăsta și exact eu asta am făcut, l-am învârtit. O să caut pe net să mă interesez, nu știu exact ce și cum. Ăsta e ăla nou, pentru că nu are mufile sparte, dar să zicem că dacă am făcut o prostie, că l-am învârtit pe ăsta nou, mă rog, nou, între ghilimele, de la cel din dezmembrări, o să scot mufile de pe ăsta și o să-l pun pe ăla nostru, pentru că practic ce-i stricat la noi sunt doar mufile. Când iese airbag-ul, emană și chiar și firele au o căldură atât de mare încât pur și simplu stopesc astea de plastic și nu mai poți să le scoți întregi. Iar ăsta e airbag-ul din dezmembrări. Împreună cu ăsta o să vă arăt imediat de la airbag-ul vechi, dacă îl găsesc pe aici. Bun, îmi trebuie trusa și să începem să facem tot ce a rămas. Hai să punem ecranul înapoi, pe care sper că nu prea l-am zgâriat, Doamne ferește. Bun, o să am nevoie de o mână din partea ta, stai puțin să-l pun pe loc. Așa, atât. Ții de aici, atât. Așa. Pun un șurub. Opa. A ieșit de pe poziție. Așa. Punem toate șuruburile, ca întotdeauna trebuie să rămână și niște șuruburi, altfel nu s-ar fi putut. Nu se poate monta fără. Gata, o să-i dai drum. Încercăm să nu ne grăbim, să nu facem prostii, că ne mai grăbim noi alte dăți.
Când te grăbești, numai prostii faci, nu-i așa? Așa. Nu foarte tare, că stă într-un loc. Bun. Mai departe mai conectăm mufii, ce mai avem. Uite, asta trebuia pe sus. Așa. Asta e chestia pe care o tragi când vrei să dai pe neutru la cutiile de viteze automate. Pentru că astea sunt electronice și nu se conectează nimic fizic către cutia de viteze. Și dacă nu ai curent, nu o poți da în manual. Iar folosești șufa asta, ca la frâna de la bicicletă. Când tragi de asta, se dă pe neutru încât să poți o împinge. Asta o să punem la loc. Am lăsat șuruburile aici. Cred că o să am nevoie de un 10, să zic așa. De acolo. Ia, verifică cu șurubul ăsta. Nu ăla. Ăla cred că lung. Ăla lung. Da. Hai da, bă, totul e mega lipicios. Ia. Deci, da, e mic. Cred că ăsta. Da, ăsta împreună cu... O să dau cu ăsta. Cu șurubelnița, că dau mai ușor. Am pus neutru la loc. Îl împingem. Așa. Bun. Aici e bun. Mai conectăm câte o mufă care e plină de lipici. Nu știu dacă așa trebuie să fie că-s date mufele sau abar n-am, sau scăpat fostul proprietar, care apropo a fost militar la NATO din America. Iar femeia lui, pe care am văzut-o prin acte, că îl vizita deseori la baza militară de aici din zonă, este din Botswana. Iar aici avem jumătate de pulă. 50 de tebe, un fel de 50 de bani. Pentru că moneda Botswanei, știm cu toții că este pula. Opa, asta nu e bine, ci e aici. Asta trebuie dat prin spate. Astea sunt mufele de la priză care vine aici. Bun. Acum punem pe poziții și cred că trebuie să-i dăm în șuruburi. Șuruburi care sunt foarte, foarte lipicioase. Iar șuruburile lipicioase nu se potrivesc, așa că nu trebuie asta. Pentru că în cap sunt și chei, dar sunt și cu șurubelniță. Problema e că aș fi băgat chei, dar numai la unele se potrivesc. Par aceeași mărime, dar asta e gen, cred că e în inci, iar 6 e prea mic, 7 e prea mare. Iar mi-ar fi trebuit o trusă care e măsurată în inci. Așa că mai simplu, cred că asta e și, de asta e și făcut așa, cu două modalități. Să dăm cu șurubelniță gen. Nu foarte tare, că-s plastice. Mai trebuie un șurub lipicios. Cine știe unde e, nu știu. Asta e, punem de asta nelipicios. Într-un loc lipicios. Șuruburile arată la fel, sunt aceeași mărime, nu prea înțeleg de ce le-au pus diferite. Așa, ce mai trebuie pus aici? Nu mai știu. Glumesc, cum să nu știu. Ordinea nu mai știu, dar în rest, cred că asta acum, asta e de la climă, care se conectează doar cu mufa asta și doar în clipsuri. Op, asta nu s-a auzit de bine. Cred că o să ric clipsul din partea aia. Nu sări niciun clip din partea aia. Am găsit un clip central.
Cred că i-a rămas un clips de la mașina, de la ăla, de la bordul, din că ăsta e celălalt bord. Și cred că a rămas clipsul lui ăsta. Și de asta o sărit, că noi avem toate clipsurile aici. Uneori îți rămân clipsurile înăuntru și tu trebuie să-l scoți și să-l pui înapoi aici. De astea sunt toate 4. Mă gândeam că stătea în regulă. Dar dacă o lăsam acolo, începea să zdrângăni. Bun, trecem mai departe. Încercăm să găsim piesele și revenim. Bun, am mai găsit din piesele, am mai aranjat. Am mai strâns câte un șurub, am strâns astea din cotieră. Acum trebuie să trecem la priză. Asta. Cu asta, clipsurile sunt acolo, chestia aia e ruptă, bineînțeles, și într-o parte și în alta. Cred că trebuia pur și simplu tras drept și noi am tras dreapta-stânga. Că știu unde sunt. Asta e. Astea sunt, cred că. Să punem. Prima oară trebuie puse mufile. Ia să vedem dacă putem cu o mână. Nu, așa, așa. A intrat. A intrat al meu? Să auzi, click? Ah, nu, trebuie să ridic astea peste. Astea gălbui. Trebuie să le ridic peste. O să punem și mufa asta alta. Poc, gata. Revin după ce pun astea. Gata, am reușit să dau asta peste galbena, peste mufă, încât să nu iasă nici la vibrații, nici la nimic. Trebuie să văd unde mai sunt becuri, că în caz că pun ceva, să nu pun cu tot cu becuri. Așa, asta vine la loc. Am rupt un pin, două, dar asta este până la urmă. Cred că e de ghidare pinul. Da, erau de ghidare. Unde erau? Aici. Asta este. Stă, nu mai stă cum trebuia, poate. Glumesc cum naiba să nu stea cum trebuie. Eu pun doar cum trebuie înapoi. Ăla nu cred că e unde trebuie. Așa, păcat că n-am de astea magnetice. Îmi cad șuruburile ca altceva. Parcă începe să arate mașina. Gata, am pus și asta, stă cum trebuie. Priza e priză. Următoarea chestie. Avem schimbătorul. Schimbătorul, dacă mi-aduc aminte bine, vine așa. Ce mă întreb eu, e, nu cumva trebuia ăsta înainte. Înainte la ăla. Ceea ce cred că da. Scoatem. De aia trebuie să ne uităm la clip înainte să facem. Sau să te filmezi în timp ce faci. Da, era foarte târziu și n-am mai apucat să filmăm. Așa, am scos o ștura trecută și cred că s-o rupt. Așa, și acum ăsta prima oară. Nu așa, așa. Avem la schimbător, ce-l ține practic pe loc. Îi un Bix. Îmi trebuie un de ăsta care se află acolo. Revenim cu scola corect. Bun, am scos șurubul, șurub care practic intră aici, prin gaura asta. Nu, intră pe aici, în gaura asta, cred. Avem o mufă de conectat, punem pe loc, îl băgăm înăuntru, așa. Punem șurubelul, care nu prea vrea să intre. Gata. Asta trebuie. Gata, nu mai joacă. Punem mufa ca să meargă și schimbătorul. Noi avem mufe deconectate. Asta am pus-o, asta am pus-o, asta am pus. Băi, nu prea are cum, măi. Pe cum? Că dacă o pun pe asta, cum mai înșurubez eu alea? Nu se poate. Deci oare asta trebuia înainte? Și atent că nu mai pot să șurubez cu asta pusă. Aoleu, aoleu. Aoleu, trebuie scoasă, nu are cum să fie așa. Deci dacă o pun pe asta aici, n-am cum să pun șuruburile, deci n-am făcut așa, sigur. Scoatem mufa, scoatem șurubul, facem cum trebuie. Am mănuși, nu sunt. Așa. Nu mai scoatem mufa. Deci trebuie pusă asta înaintea celuilalt.
Uite, bă, că nu vrea să intri. Ia uite, bă, că nu vrea să intri. Ia uite, mă, că avem bec aici. Păi și pare LED? Nu, merge asta schimbat. Nu, cred că l-avem pe ăsta. Da, hai să facem o pauză, să ne uităm la ce am cumpărat la becurile alea. Unde sunt, mă? Spui scaun afară. Am pus la prima oară, că n-are cum altfel. Și ăsta vine pur și simplu piște. Da, mă, bă, da prost ăsta. Da, mă, așa vine, bă, și-am scos degeaba. Bă, i-am scos degeaba. Ia uite, mă. Asta trebuie glisat înăuntru. Așa. Așa, băgăm șurubul. Mai simplu, fără mufă. Băgăm șurubul. Torx de 20. Așa. Gata și șurubul. O băgăm în clipsuri. Fiți atenți să scoateți asta. Că asta trebuie să fie afară în caz de nevoie. Gata. Tâc, tâc, tâc. Tâc, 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 tâc. Atât. Și asta ridici de aici, să-l dai pe neutru. Gata, începe să arate mașina. Mică pauză, că mai găsim din lucruri. Stăm pe podea în mașină. Noroc că ne-am făcut temele. În alte dăți nu ne-am făcut și am avut probleme. Ne-am pus cu notiță fiecare ce șurub de la ce îi. Avem airbag. Avem două șuruburi pe care trebuie să le băgăm și să le fixăm în șasiul mașinii sub torpedou. Deci înainte să punem torpedou trebuie să punem șuruburile astea care cred că sunt de 10. Verificăm imediat. Da, exact de 10. De 10 împreună cu asta nu cred că o să am loc. Trebuie chei cu șurubențe. Exact ce spuneam. Trebuie chei. Cheia să află aici. Op. Așa. Bun, am desfăcut kitul pentru că am ajuns la torpedou. Trebuie să scoatem becul de la torpedou. Are două cleme, relativ ușor. De ce am ales să le desfac și să le scot? Este pentru că astea sunt galbene. Galbene, urâte, nu înțeleg de ce americanii fac așa ceva. Chiar și la Mustang 2014, chiar și la Mustang 2018, gen modelul ăla european, numai becuri de astea au pus, nu știu de ce. Deci avem un singur bec pentru torpedou, glove box, T10. Avem un singur T10. Dar de ce nu le-au pus separat? Deci 2, 4, 5. Ok. Deci 5 T10, 2, 4, 5, da? Ok. T10. Deci toate astea dintr-un fel sunt. Deci înlocuim ăsta, care e un bec clasic, normal, galben, care consumă și mai mult, cu unul LED. Acum sperăm că sunt ok LED-urile astea. Știam că unele au direcții, dar nu putem afla decât când vedem dacă merge. Se glisează ușor, are mult mai multe becuri, are și pe o parte și pe alta și aici. Deci, în teorie, face mai multă lumină, e mai econom și arată mult mai bine. Punem asta la loc. Asta e practic ce spune torpedoului dacă e deschis sau închis și automat deschide sau închide becul. Pe înăuntru, pentru l-am scos, becul în jos, face click și gata. Avem lumină bună în torpedou. Ia uite că am căutat asta o grămadă. Bun. Acum trebuie să-l montăm. Bun. Totul în regulă. Astea. Așa. Prima oară mufile. Dăm telefonul la o parte. Și avem asta care să control modul, tabletă de mufi, de conector, este și în stânga și în dreapta. Cam pe aici vine. Trebuie doar glisată înăuntru. Atât. Gata.
Și iar aici avem două mufe, dar sincer nu mai știu de ce-s două. Una e becul, dar una ce mai este? Cred că trebuie să mă uit prima oară. De ce-s două mufe? Oare la display? Nu. Caut și revin. Bun, am trecut mai departe. Nu știam de la ce mufa asta, nu știam. Da, am găsit până la urmă, nu trebuie să te panichez, trebuie să... M-am căutat, iar am desfăcut display-ul ăsta. E a 5-a oară când îl desfac fără să fie de la el, pentru că găsesc o mufă care nu știu unde vine. Nu de alta, am avut ceva în spate care nu e conectat, dar pot să fie subwooferi, chestii care nu există pe mașina asta. Dar de fapt era următorul pas, care îi becul de la picioare, care nu se schimbă. Așa. Trebuie să văd pe unde vine fiecare. Cred că trebuie pus așa prima oară. Da, astea vin în glove box, deci glove box-ul prima oară. Revenim cu glove box-ul. Asta nu e un tutorial, așa că nu vă luați după mine, că nu v-am arătat toți pașii. Unde mi-a fost mai greu, exact acolo am închis. Sunt neserios. Așa, da, sunt o grămadă de tutoriale pe net, eu vă arăt doar ce fac, cu ce mă ocup. Bun, am pus torpedoul, mă rog, acum punem torpedoul cu un 7, punem pe poziții. Băi, da, abia am scos din asta, vreau să-l pun în asta. Că e mai ușor cu șurubelnița. Ia, pune-l, Lori, cu cealaltă mână. Sau, oi, stai acolo. Da, ui, pe poziții din prima, vezi cât ai făcut. Oi. Nu mai da așa, că nu se vede nimic. Așa, l-am pus pe poziție perfect. Așa. 1, 2, 3 șuruburi. Și ca de obicei trebuie să rămână. Că nu aș vedea unde ar mai trebui. Încă unul. Deci încă unul ar mai trebui, care nu știu unde ar fi. L-am găsit, mă. Nu a rămas. Până la final sigur rămân. Ăla l-am găsit prin mașină. Da, nu, că e, nu-i șurubă, e de asta. Nici nu seamănă cu ce ar trebui să intre aici. Așa. Gata, și torpedoul. Asta de aici, știu că l-am pus puțin răuț. Bun. Dă puțin, te rog, din cheile astea. Facem pauză, facem curat. Astea sunt airbag-urile, am zis că vă arăt, eu l-am tăiat ca să nu-l mai folosească, refolosească nimeni. În general să găsesc și să cumpără și chiar să comercializează airbag-uri refăcute. Oamenii le bagă înăuntru, nu știu exact cum. Le schimbă mufa de aici, uite. Aici, la cât de fierbinte au fost în momentul impactului, s-a topit tot în jurul lor. Și nu merg scoase altfel. De asta îl schimbăm cu totul. La gunoi. Ăsta e airbag-ul genunchi, tot la fel. Ăsta e explozibilul. Aici nu s-a topit, foarte rău. Da, a ieșit tot. Ăla e cartușul. Din nou, la gunoi schimbăm cu altul nou. Aici centurile, aici o să vină centurile care și ele se declanșează. Astea sunt de obicei mufi galbene, sunt mufi de airbag-uri. Împreună cu pretensionerul de pe scaun care vine aici, de unde îți pui centura practic.
Deci ambele se declanșează în momentul. Astea sunt gurile de ventilație pe care o să le punem împreună cu asta de carbon. După ce mai facem puțin curat. M-am apucat de scaun. Am scos deja ăsta declanșatorul de la centuri. Nu de la centuri, de la ăsta de unde vine centura. Cam așa arată unul pușcat. Cam așa arată unul întreg. Încă nefolosit, nears. De asta îl și schimbăm. Da, par la fel. Tot în regulă. Asta nu știu exact de ce mai mare. Pentru că e pușcat, bănuiesc. E ieșit afară. Da. Interesant. Și asta e așa. Asta e din partea stângă a șoferului, pardon. L-am adus pe ăla greșit. Revin. Da, am cumpărat niște ceasuri noi pentru că ăsta era crăpat. Doar că acum am realizat că nu putem folosi ceasurile noi. Da, bine, că oricum stăteam stresat că nu știu dacă trebuie scodate, schimbați kilometri. Așa că am văzut că se pot scoate direct doar astea de pe deasupra, sticla. Foarte ușor. Sticla, mă rog, plastic. Așa că am schimbat direct plasticul. Pentru că în primul rând era, asta e 160 de mili, pentru că e motor Hemi, ăsta ar fi fost 140 de mili. Bine că am realizat și nu l-am pus. Și am schimbat doar sticla. Merge un polish pe ea, mergea unul nou, nu știam că se poate schimba, nu mai cumpăram ceasuri. Dar asta e, asta avem, cu asta ne descurcăm. E ok oricum. Merge un polish, poate, dacă e cândva un polish, n-ar fi rău. Bun, hai să trecem, să montăm înăuntru. Pentru afară am făcut o leacă de pauză, a început să bată vântul, o să punem centura imediat înapoi. Șuruburi. Așa, punem la loc ceasurile, cărora le-am schimbat sticla. Nu știu de ce îi spun în continuare sticlă, că nu e nicio sticlă. Arată bine, zic eu. Trebuie așezate pe poziție. Încă un șurub și gata. Și le-am așezat. Acum le strâng. Așa, am pus ceasurile la locul lor. Acum trebuie asta de carbon plus ventilația. Aici oare ar trebui un șurub, ca așa ar părea, ca și când ar trebui un șurub. Ia dă-mi șurub să încercăm. Nu e bun asta. Mă rog, el o fi bun, dar nu știu de unde. Vedem. Pare că ar veni șurub aici. Dar nu cred că... Nu cred că e el acolo. Nu știu de la ce îi, nu știu ce prinde. Nu știu, dar îl las acolo. Nu e de acolo, sigur. Zic eu. Vedem dacă se mai închide ca lumea ăsta. Ia să vedem. Am văzut ceva ce intră acolo de la asta. Uite, posibil. E invers. Așa. Hai să vezi ce putem, dacă e ceva ce putem să intră. Nu. Dacă ar fi fost. Că o fi fost ceva aici cândva. Nu a fost nimic. E acolo e plin. De unde l-am scos ultima oară, adică aici, spre interior. Da. Gata. A intrat și carbonul la loc. Astea stau pe poziție, funcționează. Așa. Bun, acum ce avem de făcut? Avem nevoie de plasticul de sub bord ca să vedem de la ce mufa asta, că asta nu știu de la ce o fi. Ia de. Mă sună în polon. Bun, am ajuns, mai arată mașina acum, am ajuns la airbag
genunchi șofer. E simplu de pus 4 piulițe, astea în astea și se atașează de... Prima oară să punem mufa la airbag-ul la pasager frontal. Am uitat să punem mufa și înainte mufile erau astea una aici, una aici. La airbag-ul ăsta nou, una aici, una aici. O trebuie să desprind mufile în așa fel încât să se crăcăneze una aici, una aici. Și am uitat să le punem înainte să punem bordul. Fai, mamă, imaginați-vă să pun una pe aici, să despart firi. Ia să vedem. Din nou, mufa. M-am luat cu vorba. Ia să vedem cum ar veni. Cred că așa. Da. Tâc. Ai băgat mufa, faci un click și gata. Acum intră sus. Așa. Numai să nu stea nimic în preajma firelor, să nu o strângi în fire, că după se rup. Strângem cu mâna cât se poate ca să nu ne chinuim foarte mult cu cheia. Mamă, ce cap am dat de volanul ăsta invizibil. Castetă direcție sau cum se mai spune. Așa. De acum stă singur. Pun și celelalte 4 piulițe. Spune lumea că dacă vrei schimbi bord singur, lasă-te, nu mai schimba. Băi, rău, adică rău nu. E greu. Da, există ceva ușor și frumos în viață. Totul se face greu, tot ce e frumos mai ales. Mai ales dacă îți place, de asta spune multe lume, fă ceea ce îți place. Gata. O să ajungi să nu urăști să te trezești în fiecare dimineață. Trebuie strâns foarte tare, că practic are cartuș în el. Și nici nu are ce să se rupă, că e metal pe metal, pe uliță. Maxim să îndoi, da. N-are cum să îndoi, că se simte la mână. Bun, am conectat toate mufile. Muful de la ventilator, nu știu ce, ăsta de la portbagaj, de la lumini, tot de la lumini, da, de la blocul de lumini. Modulul ăsta înapoi, plus mufă surpriză de la... Avem aici un de ăsta de subwoofer, care din păcate subwoofer nu mai avem. Nu știu dacă l-a luat cineva, poate l-a luat fostul proprietar să-l mute pe noua mașină, nu se știe. Și eu aș fi fost curios, oare ce mașină și-a luat? Avem 2 șuruburi de pus. Avem nevoie de 2 șuruburi. Unul de ăsta și încă unul. Așa. Încă unul din punga aia. Sau de pe jos. Mai este punga aia? Sau s-o golit? Torpedou s-o golit. Punga aia goală fără... Aia cred că s-a lovit. Zici tu? Da. Că mai rămas doar ăla care... Așa, adică eu am pus prea multe șuruburi? L-ai pus pe ăla acolo. Oare? Pe ăsta? Nu ăsta. Altul. Ba da, Nu ăsta, nu. A, nu. Altă de pe aici. Da. Nu? Am golit, gata. Zici tu că... Da, unde e punga? Ia uite. De unde sunt astea? Ceasuri. Deci astea erau de la ceasuri. Deci ai pus altele? Da. Altele care sunt la fel. La fel? Da. Bine că sunt la fel. Dar oare cât ai pus? Nu, am pus 4. Știu sigur că am pus 4. 5. Nu, ceasuri 1, 2, 3, 4. Ăla e altceva. Așa. Gata. Am pus și astea. Avem și mufă aici. Asta ar fi fost aici. Ok. Eu am scos alt cablu pe acolo. Se pare că nu trebuie. Asta trebuia prin spate. Și asta trebuie aici.
Dar o să o las așa deocamdată. Nu e nimic electronic. Opa! Cred că înainte de asta, cred că trebuiau clock spring-urile. Care e la nou și care e la vechi. Ia dă-mi. Ăla. Da, vedem. Ăsta e la vechi. Dă-mi-l pe la nou. Am făcut pauză de masă. Am făcut Lore niște carne de porc, tochitură, cu piure, cu spanac și o salată verde. Ne-am apucat de treabă. Am venit să pun clock spring-ul. Aici e cel mai important pentru că trebuie să-l pun în funcție de cum ar fi fost volanul, dar nu-mi dau seama exact cum ar fi fost. Pentru că dacă pun puțin mai la dreapta sau mai la stânga, volanul o să fie strâmb. O să văd cum se nimerește. Aici avem ceva dulce pentru desert. Odată cu piesele am adus și dulciuri. Astea sunt caramele. Caramele de alea sfărămicioase cum erau înainte în România. Și ăsta e lapte de pasăre cu jeleu de cireșe. Uite. Astea nu se lipesc de dinți, gen. Cum e drept, cum e strâmb. Trebuie să mă consult cu prietenul meu ChatGPT, cred că, cum se pune corect clock spring-ul. Revin. Am scos până la urmă tot, nu știu, după ce am venit de la mâncat, am scos toate astea și ceasuri și tot. Pentru că trebuia ăsta pus în spate la ceasuri, clock spring-ul împreună cu maneta. Ne-am chinuit până acum să-l dăm pe ăsta, să-l resetăm. Clock spring-ul trebuie, ca să nu-l rupi când dai de volan stânga sau dreapta, care practic niște pamblici aici, trebuie dat, în teorie, volanul are 5 rotiri. Și ca să-l dai la mijloc, îl dai într-o parte maxim 5 și dai 2,5 până la duci la mijloc. Apoi pui volanul pe deasupra și aia a fost. Punem volanul să vedem ce iese. Iată, unică cablu pe care l-am pus de la mufle alea. Gata, fraților, am elucidat misterul. Eu știam că am cumpărat și un volan. Voiam să vedem care mi-e bun. Am cumpărat și un volan, cel puțin așa știam, dar uita să mi-l pună pe masă când l-am luat și eu nu mi-am dat seama. Mă rog, bine că nu uita să-mi pună celelalte chestii care sunt mai importante. Ia uite și tu pe clip pe unde o scos. Cu orice, dashboard sau cu... Să văd pe unde o scos mufele de la airbag. Astea galbene din nou, cum v-am explicat, sunt mufele de la airbag. Doar că vreau să știu pe unde, pe care gaură. Ca să fiu sigur. Am îndreptat clock spring-ul. Scoatem... Stai că Ce? Am îndreptat clock spring-ul și s-a strâmbat acum unică. Nu știu în ce parte s-a strâmbat. Asta nu era acum. Nu, de la celălalt. Nu știu în ce parte. În ce parte era corect unic? Ha? Așa? Așa e corect? Sigur? Unde e celălalt? Să vezi dacă așa e o rămas. Cu cablul invers. Da. Și ea dă-i dreapta sau stângă. Prea relevanță. Dar nu, așa e. Dar nu știu de ce s-a dus. Mă rog. Ba nu, hai să refacem. Că nu știm sigur. Hai să refacem. Deci, două rotiri. Dai și tu? Stânga maxim. Trebuie deschis. Deci, o rotire. Două rotiri. 3 rotiri. Nu era bine. Deci, asta e 3 rotiri maxim. Suntem la 5-a rotiri în stânga. Ceea ce înseamnă că dacă suntem la maxim în stânga, dăm
o rotire. Stai, că nu se... O rotire. 2 rotiri și jumătate, care înseamnă cablul în stânga. Știam eu. Am zis bine, bine că ne-am uitat. De asta că știam că am pus cablul spre ăsta. Problema e alta. Mufa pe aici vine, că pare aici natural. Care e asta? Ia uite-te, de asta ziceam să te uiți. Da, am montat volanul, sper că bine. Glumesc cum să nu fie bine. Airbag-ul am pus toate mufile. Și la claxon, și la tot, și la volan. Ăsta, toate nebuniile. Ăsta l-am pus la loc. Pune și volanul cu claxonul. Gata. Doamne ajută. Sper că am pus totul bine. Sper că merge cotit. Vezi roțile drepte? Deci una, cum sunt acum? Acum sunt ușor înclinat spre dreapta, parcă. Am trecut înapoi la scaune când începe să plouă acuși, că trăim în Anglia. A, bine, o ținut cât o ținut. N-am ce zice. Trebuie să pun. Ia uite. Pot să iau de la cealaltă veche. Asta. Sau nu pot. Nu prea pot. În schimb am cumpărat de astea. Nu știu dacă să fie la fel. Ma? Pe aici. Astea sunt le pe care le-am adus din Polonia. Dăm cu una de asta.